prieteni, v-am promis că începem să filmăm Carpagin, o să filmăm, hai să mai filmăm. Dați un like și abonați-vă, să strângem 15 urmăritori. La 15 urmăritori, scrieți voi acolo în comentariu și fac ce vreți. Să mă arunc după casă, să nu știu ce. Începem aici, mai sunt cu un prieten, nu-i dau numele, vorbește prietenul meu. Prietene, Da. vorbește și tu, nu-ți dau numele, dar vorbește. Bună ziua, dragi prieteni, Marcu și George, veți avea un nou episod de Carpagin în această seară, oftat de chiar de el însuși. Nu-i dau numele, hai că pe el îl cheamă... Da, mă, Stai un pic să mă gândesc la prieten, că nu știu cum îl cheamă. Constantin. Costică, n-a îl cheamă, pe el așa. O să filme, el cel mai bun prieten al meu. Nu o să fie un videoclip lung, că na, suntem cu Supra, merge și noi o leacă la niște driftulețe, acolo, ceva de genul. Și după aia o să ies că m-am și o treabă de făcut, de YouTuber. Până îl postez, până îl încarc. El n-are canal de YouTube, deci n-aveți unde să-l căutați. Unde ești, Constantine? Acilea. Ce mașină ai? Supra. Deci de-al nostru, așa de ăsta. Dacă o să filmez și cu el, o să mă duc pe la el, să ne vedeți pe amândoi. Dar dați foarte mult like-uri și comentariu dacă vreți să-l vedeți pe el și pe mine. Scrieți în comentarii ce Mai spune o dată? Scrieți în comentarii ce mașini vreți să vă mai arătăm. Unde ești, bă? Eu sunt în la Mec. Tu fă drifturi acolo că eu fac aici. Bine. Dă-i pe drift mode să nu ne vedem cu mașini, că nu vreau să îți văd mașina. Bine. Dă-i pe drift mode, ai dat? Da. Gata, hai, uite ce să fac. Văd că iese fum. Pe filmare nu o să se vadă că iese fum, dar aici să iese un fum de mamă. Stai că am ceva pe hartă. Nu știu. E ceva, bă, Constantine. Da. Mi-apare ceva galben pe hartă. E un... pur și simplu e. Lasă-mă pe ăla de trebuie să iei la o casă. Mă duc să le iau la ocazie, bă. Oprește lângă el că nu se ducă el la mine mașină. Și unde trebuie să-l duc? Unde spune el? El e na, eu... Mamă, merge mașina singură. Pe bune. S-a întâmplat ceva cu jocul, nu știu, trebuie să dau un restart. Ia uite, bă. Mulțuaga mea, iată, bă. Taxi! Da, Jaxi! O, Jaxi, da! Aaaa, că ce-am întâlnit, hai să uite sus! Unde te duc? 10 lei, gata! Ne-am milionul, Constantine! Jaxi, auzi ce zice ăsta la mine? Ce? Zice Jaxi mie, auzi. Îl omor pe ăsta. Și cam atâta este, dragi prieteni, cu acest episod.